Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi o să încerc, de fapt am încercat deja și o să vă arăt și dumneavoastră cum să tăiați blane sau scânduri, cum se spune la dumneavoastră în zonă, mai exact nu știu. După mai multe încercări am reușit și eu acum să fac două tăieturi bune. O să vă spun câteva secrete pe care eu le-am cules de pe la canalele din Vietnam. Cred că sunt acolo, nu știu, unde tai în pădure cherestea direct cu drujba. Și eram curios cum de eu nu reușesc să tai. Am urmărit multe videouri, am văzut ce fel de lanțuri au, ce tehnici au de ascuțire. O să fac și o tăietură și după aia revenim cu detaliile, care sigur o să faceți și pe dumneavoastră. Haideți să vedem. Scuzați, vă rog, echipamentul m-am grăbit pentru că vreau să încerc să văd dacă merge acum să tai și nu m-am mai pregătit. Încerc să fiu cât mai atent, încă o dată mă scuzați. Și pornim. Da, pentru că a mers puțin mai greu pentru că lanțul nu prea mai era așa ascuțit, dar totuși am reușit să tai. Mie mi se par că iasă destul de bine, adică aproape ca cele tăiate la gater. Ok, acum haideți să vă arăt și care este secretul pentru tăieturile drepte. Deci, după cum observați, dinții i-am ascuțit practic drept. Am văzut că se mai ascund la 10 grade, dar din videourile pe care eu le-am văzut, pentru că de acolo am învățat de la niște asiatici, cred că prin Vietnam, nu știu unde taie, direct creștea în pădure. Și de acolo am furat chestiile astea și am să încerc și eu, pentru că am încercat și cu lanțul normal ascuțit, dar nu reușeam nicio culoare, practic tăieturile se duceau strâmb, însă așa este mult mai bine. Am luat și din limitatori puțin mai mult, nu știu dacă se observă, și chiar dacă se pot lua și mai mult din ei, pentru că
Nu încărcă cu nimic, doar ajută la tăiere, pentru că dacă tăiem pe fibră și nu contra fibrei, se taie foarte ușor lemn și ajută mai mult. Da, mie mi se par că iasă destul de drepte tăieturile și curate. Sper că o să vă fie de folos. Eu, unul sincer, nu am văzut la nimeni, la niciun vlogger de la noi care taie cu drujba un video de acest gen. Dar cred că acest video o să ajute. Dacă v-a plăcut, puteți să vă abonați la canal, pentru că o să mai facem videouri interesante. Spor la toată lumea și numai bine!